Bună seara! O să vorbesc încet pentru că copiii dorm, ora 11, iar noi acum am terminat de împachetat, pentru că dimineața plecăm într-un city break. Aveam 2 evenimente programate în București, în 12 și în 14, adică miercuri și vineri, și fiind pasionată de călătorii și urmăresc tot timpul ofertele agențiilor de turism și companiilor aeriene, am zis că să mă uit ce bilete aș putea să găsesc într-o miercuri seară la ora 10 și către ce destinații. Nu eram neapărat pretențioși. Orice era bine, așa că am găsit bilete către Budapesta. În plus, zborul e foarte scurt, durează doar o oră, atunci economisim și timpul ăsta, fiind o perioadă atât de scurtă, nu avem decât o zi jumate la dispoziție, iar biletele dus întors pentru 2 persoane au fost 308 lei. Abia aștept. O să vă iau cu mine peste tot în astea 3 zile, 4 zile. Miercuri mergem la concertul Candlelight, un concert de vioară și violoncel pe acordurile din serialul Bridgerton. Cred că toată lumea știe serialul Bridgerton. Iar după concert o să zburăm la Budapesta, urmând ca a doua zi, o zi întreagă o să stăm acolo și ziua de vineri avem zbor înapoi la ora 8. Iar vineri seara o să particip la evenimentul organizat de Sephora. După evenimentul Sephora o să călătorim înapoi spre casă, să sperăm că nu o să fim foarte obosiți, pentru că de luni începem treaba. Dar cred că vacanțele ne aduc energie tuturor și nu ne obosesc. O să vă iau cu mine peste tot. Hai să vedem ce este. Noapte bună, ne vedem dimineață! Bună dimineața! Altfel vezi trezit tu dimineața când pleci în vacanță. Hot dog corect, ca niște finus ce suntem, că doar mergem la concert de violoncel. Am ajuns la București și mergem la concertul Candlelight pe acorduri din Bridgerton. Șoferul meu.
gata concertul. A fost drăguț. Mi-a plăcut, mai venim. Și acum suntem rebeli și ne-am luat bilete la Budapesta. Pentru că avem un nou eveniment în București și am preferat să zburăm la Budapesta 2 zile. Mai ales că vine ziua de Revoluție. Sărim rebeli. Am lăsat copiii cu bunicile. Să ștergem clipul ăsta până să fac copiii mari. Hai la Budapesta. Ne-am joacă mâine cu Veszprém și ne-am întâlnit cu suporterii. Vin de la Budapesta. Csikiszor. Local beer. Csikiszor. Nem? Igen. Doamne, deci n-ai cum cu hotelul ăsta. Acum vin. Prea fain. Foarte fain. Cât am zis? Nu știu, 332. 3. Ceva, nu. 3, 2. Gata! S-a terminat și ziua asta. A fost o zi foarte lungă. Am plecat dimineața din Bistrița. Am ajuns în București, unde am fost la concertul Candlelight, care a fost minunat, așa cum ați văzut și voi în clipulețele de mai înainte. Și am luat primul zbor și singurul zbor pe care l-am găsit în seara asta către Budapesta, unde ne-am cazat la celebru hotel Anantara, hotelul care găzduiește cafeneaua New York Cafe. În principiu pentru că are un super spa și pentru că mi-am dorit foarte tare să vin la cafenea și fără să stau la cozile alea imense, pentru că nu avem timp. Vineri am un nou eveniment în București, așa că avem doar o zi întreagă mâine. Să sperăm că nu o să dormim prea mult, mai ales că suntem fără copii. Nu mai știu de când m-am trezit dimineața la cât am vrut eu. Sper că v-a plăcut cu mine astăzi, vă pup! Eu filmez. Am ajuns și la spa. Când am venit noi nu era nimeni, am avut piscina doar pentru noi, dar oricum e drăguț. Vremea e destul de urâtă, plouă și preferat să băgăm la apă caldă. Vrei să vizitezi și ajungi. Dați live pe... Dați tap. Am făcut live pe TikTok cu cazul care n-a fost. Simți că ai îmbătrânit, că nu te mai duci la vizitat și stai în apă caldă. Nu înțelege că trebuie să fac vlog, să nu mai știu ce filmările.
împreună. Și un pic de abur. Foarte tare. Acum mergem la zona de relaxare. Să nu deranjez. Acum am ieșit afară ca seară, când am ajuns noi era întuneric. Acum am ieșit. Mergem să mâncăm ceva, că de seară mergem pe croazieră. După ce am mâncat dita mai cula și acum mai băgăm și un curtoș colac. După aia ne plângem că suntem grăsuți. Sperăm că nu o să fie prea frică. Nu mai pot cu frigul ăsta. Și unde puteam încheia o seară corectă. Am strigat filmarea. Trebuie să vedeți asta. Doamne, ce fain arată. De treabă că trebuie să o țin acolo închisă să ne fie frig. Ziua și gulașul. Da, un pic de langoș, un pic de salată.
L-am face translate din maghiară. A făcut frig. Wow. Asta da. Cauți pe ceva sau direct pe Google? Caută pe Google. Cum îi zice la asta? Ai, Doamne, ce e aici? Doamne, iară și... Ja, så staat er wat. Zeg net zo. Acolo, după ele. Da, între ele.